Februarie 2025. În sfârșit, fraților, primăvara e cu noi. Au fost câteva zile mai ploase, au fost câteva zile în care chiar a fost frig, dar astăzi, după 2 zile de ploaie și de frig, a ieșit în sfârșit soarele. Moment în care și noi ieșim la plimbare. Oameni buni, nu mai e nevoie să vă spun că februarie este luna în care toată Germania se mută în Mallorca. Nu cred că mai e nevoie să vă spun. Pur și simplu este invazie de tot ce înseamnă cetățean german. Nu e neapărat un lucru minunat pentru Mallorca, dar măcar sunt străzile populate. Majoritatea afacerilor încă nu s-au deschis. Sunt doar câteva afaceri care au dat drumul la treabă, ca să spun așa. Cele mai mari încă nu au deschis, pentru că știu că, deși este o afluență uriașă de septuagenari, ca să spun așa, de octogenari, ca să spun așa, adică oameni de 70-80 de ani, aceștia nu sunt neapărat cei mai buni consumatori. Adică e bine că sunt turiști, dar aceștia nu prea cheltuie bănuți. După cum știm din experiențele trecute, inclusiv la fostul loc de muncă, pentru că, da, începând din luna februarie, hotelul Hava din Camp Pastia mi-a devenit fost loc de muncă. O să vă explic motivele și ce s-a întâmplat de am plecat de acolo. E bine, ca să revin, după cum știți, după experiența din anul trecut, știm clar că luna februarie și martie nu este neapărat o lună extraordinară pentru turism, calitatea turiștilor fiind extrem de scăzută, ca să spun așa. Nu sunt nici rasist, nu sunt nici vreun vector, ca să spun așa, turistic, însă vă spun cu siguranță că turismul la această oră se rezumă la a sta pe balcon la soare și a mânca în fotel. Ceea ce afacerile locale, ca să spun așa, adică restaurante, baruri, apreciază, cu ghilimele de rigoare, la maxim. Pentru că nu e așa, cu toții ne dorim un oraș plin de turiști, dar vrem ca aceștia să și cheltuie ceva bănuți. Fiind în centru aici, în plasa de Cort, să zicem că totuși ar mai fi ceva, o brumă adică sunt restaurante care au deschis, sunt ceva baruri care au deschis, sunt ceva clienți, însă, așa cum am mai spus, de o calitate un pic mai slabă, ca să spun așa. Prețurile sunt extrem de mici, adică zbor, cazare și 2 mese pe zi la 4 stele, undeva la 1000 de euro 2 persoane. Zic eu 5000 de lei 2 persoane pentru o săptămână de mâncare și de soare, chiar dacă este februarie, eu zic că este ok. Adică să nu uităm că sunt totuși țări în Europa, între care și România noastră iubită, unde azi noapte, pe data de 24, în noaptea de 23 spre 24 februarie, s-au înregistrat minus 14 grade. Minus 14 grade nu prea îți lasă loc să te miști, în ghilimele, ca să spun așa. Sunt tare curios dacă nu cumva, având în vedere ce a climat, dacă nu cumva sunt și vapoare în port. Cu siguranță sunt și vapoare în port, dar rămâne să le vedem un pic mai încolo.
Bun. Ne continuăm plimbarea, ca să spun așa. Am fost întrerupt un pic de un telefon, că nu e așa. Este importantă și familia. Așa. Îi dăm înainte. Mergem pe malul mării. Se vede că e cald afară. E deja coada la înghețată. Rivarenia, fără nicio formă de șmecherie sau fără nicio îndoială, una dintre cele mai bune înghețate pe care le-am mâncat. Catedrala stă mândră în soare aici. Îmi bate vântul pe platou aici. Da. Bun. Așteptăm cu, așa cum am menționat, așteptăm cu înfrigurare, în ghilimelele de rigoare înfrigurare, începerea noului sezon turistic. Să vedem ce ne aduce. Wow! Wow, ce vânt e, ce curent e, Jesus! Se vede că au fost câteva zile friguroase, pentru că normal curentul ăsta este prezent doar în zilele în care pe mare este furtună sau mare este foarte, foarte agitat. Da, platoul ăsta întotdeauna am avut a fost pe acest platou întotdeauna a fost curent, ca să spun așa. Așa cum vă spuneam, anul acesta s-a produs o ruptură, ca să spun așa, între mine și hotelul la care am plecat anul trecut. O ruptură firească, întrucât eram două caractere diferite, ca să spun așa. Rămâne de văzut ce facem și unde ne lipim. Ca niciodată, mai mult legat și de faptul că m-am mai maturizat, să spun așa. Am o liniște oarecare în ceea ce privește găsirea unui loc de muncă, pentru că nu e așa, dacă nici aici nu găsești de muncă, unde găsești? Unde sunt mii de hoteluri și sute de turiști. Dacă nu, cu siguranță de foame nu murim. Mai un YouTube, mai un TikTok, nu? Bună ziua! Bună! Ce faceți dumneavoastră? Uite, facem fotosinteză. Am găsit aici două compatriote de ale noastre, ne prefacem că nu le cunoaștem. Cu ce ocazie pe la Mallorca? Aici locuim. A vivir la vida loca. A vivir la vida loca, am înțeles. Puteți să-mi spuneți, vă rog, cu ce vă ocupați? Da, exact, e șomere. Suntem șomere. Adică două fete... Pe social, pe social. Pe social, am înțeles. Adică, practic, trăiți de pe spatele micului contributor spaniol. Nu, trăiesc de pe spatele contribuțiilor mele, că am muncit. Ați muncit toată vara, am înțeles. Da. Da, am înțeles. Și dumneavoastră? Nu mă ține nimeni. Câte ore ați muncit astă vară, în medie, pe zi? 10, nu știu, 8, 10, depinde. După dumneavoastră nu vă mai întreb, că dumneavoastră parcă nu plecați niciodată de la muncă. Am muncit mult. Da, am muncit mult, așa e. Da, da, ne bucurăm, așa e. Păi asta era și problema mea, că fix asta discutam cu Alina. Zic, bă, ne facem probleme cu tare, ce facem la anul? Zic, what the fuck, în primul rând de-abia februarie. În primul rând de-abia februarie. Și la 3 săptămâni după ce începem munca, indiferent de o să începem, să vezi stres și nervi și uiți și să zici, Doamne, ce bine era astă vară, astă toamnă când stăteam și eu băteam în cap, sau asta iarnă. Așa că hai să desfrutăm de această perioadă. Eu am de gând să-i filmez pe frații mei aici, frații mei mauri, frații mei de peste glob, de peste... Hai, ia înainte, că veni și mie. Da, și eu de gând, da. Îmi cumpăra și mie un tricou? Nu. De ce? Miroase a cuit. O jantă de asta originală. Adevărat? Fetelor, poftiți, vă rog. Aveți Dolce Gabbana, aveți Yves Saint Laurent, poftiți, vă rog. Negociabil. Negociabil. Aveți de toate categoriile. Găsiți de la 5 la 25 de euro. Puteți să vi le cumpărați și apoi să vă dați cu ele șmechere și rotunde, cum vă place vouă, pe barozonală, pe la club, pe la discoteci. Niște ochelari de soare Ray-Ban original, dacă vreți. Niște șerpi de pe la Hugo Boss, genul meu de șerpi. Da? Vă înțelegeți. Omul vrea 100, tu îi dai 20. Omul vrea 80, tu îi dai 15 și tot așa. Important este că poți să te dai rotund. Așa. Stai că eu am luat-o englezește, am luat-o pe partea dreaptă. Da, sunt pe engleză, da. Wow! Wow!
Bine, ați fost cuminți? Să vă iau cât o geantă, cât o Yves Saint Laurent, cât o... E dragobete astăzi! Ce mi-ați făcut? Trebuie să ne facem încotro, o luăm pe mare, nu? Sau unde o luăm? Încotro o luăm. Da? Am înțeles. Sau mergem pe la... Hai pe la maritim, da, pe la paseul maritim, că nu ne batem așa rău. Adevărat. Că am înțeles că se dă drumul zilele astea. Mergem pe paseul maritim. Așa vreau să găsesc și hai să căută la opera. Vedem și noi unde stătea. Vedem și noi cum. Dar poate găsim până acolo să stăm curicul, adică să-i dăm de drumul. Vedem. Bine a venit și... Vedem cum e, unde trebuie să stăm noi. Știți? La auditorium, corect. Mamă, stăteam pe centru. Partea bună e că stăteam pe centru. Partea nasoală e că nu mai cunoșteam pe Ramona, așa că lost situation. Ți-a plăcut Ramona? Cinstit? Fiți civilizate. Aia da, păi de n-am vorbit cu ea data trecută. Femeia pe care ați văzut-o acolo pe scări la treabă, ca să spun așa, mie nu mi-e rușine de ele și nici... pentru că femeia încearcă să câștige și eu un bani cinstit. Am luat-o direct. Merge treaba preț sau? Și femeia mi-a zis că nu prea merge treaba, că nu prea e lume... Hai pici, nu prea e lume care să doneze. Bun, în câteva zile pe aici, fraților, urmează ce n-a văzut Parisul. Pur și simplu, cel mai mare târg, cum să spun, ambulant, văzut vreodată în partea asta de Europa. Adică cât vedeți cu ochii pe aici, or să fie diversi expozanți, diversi artezani locali, diversi, toate nebuniile, toate cumpărăturile, toate o să filmăm. O să ieșim să filmăm. Este weekendul viitor, adică azi suntem în 24 și e luni, 25 marți, 26 miercuri, 27 joi, 28 de 1 martie, că este ziua femeii și ăștia mai sărbătoresc încă ceva. Aici este sărbătoare foarte, foarte mare, întrucât inclusiv supermarketurile sunt închise. Și atunci am văzut de săptămâna trecută cumva că toate pur și simplu toate spațiile libere, toate punțile pietonale, ca să le spun așa, sunt pregătite cu aceste curturi, ca să spun așa, sunt pregătite să-și primească clienții. Probabil că, nu probabil, cu siguranță o să ieșim să filmăm. Asta în funcție și de vreme și de ce ne permite și ce timp avem. Probabil că o să fie o chestie unicat, pentru că anul trecut am mai văzut târguri, dar de acest nivel nu. Lumea se bucură de soare, se bucură de temperaturile bune la această oră, atâta că mai bate din când în când vântul. Nu e neapărat un lucru rău, nu e neapărat un lucru care să ne deranjeze foarte, foarte tare, dar acest vânt este acceptabil doar azi. Sau doar pe timpul zilei, cel puțin. Seara vântul ăsta ți intră în oase și te face să îți pui cel puțin încă o haină pe tine. Eu recunosc că, poate și datorită faptului că în ultima perioadă am călătorit foarte, foarte mult și am avut foarte, foarte multe escale prin foarte, foarte multe locații și foarte, foarte multă treabă, practic, prin toată Europa, recunosc că m-am dereglat un pic de tot cu temperatura și când spun dereglat, la ce mă refer? Pur și simplu nu mai știu cum să mă îmbrac. Cu ajutorul lui Dumnezeu m-a ferit de răceală, pentru că gripa asta, sau ce, Doamne iartă-mă, este prezentă peste tot. Pe mine pur și simplu
m-a ocolit, dar în același timp, datorită fricii, ca să spun așa, de această gripă, pur și simplu nu mai știu cum să mă îmbrac. Bun, revenim cu următoarea parte a vizitei noastre. Eu am întotdeauna dreptate. Regula numărul 3. Când eu nu am dreptate, se aplică prima și a doua legură. În cazul în care nu știa iubita asta. Am dus-o pe iubita mea soție până Santa Catalina. Nu, noi doi am fost data trecută. Pe Santa Catalina pe sus și am arătat frumos, bă, ce abandonat. Ce frumos e Dacia abandonat e. E foarte frumos Dacia abandonat e pe aici pe sus. Mamă, ce mirosuri, ce gunoaie aruncate, ce nebune. Da, foarte, foarte frumos. Erau dărâmat ăsta, ultimul, cum îi spune, simbol, ca să spun așa, al Mallorcei din anii 70. Era un puente acolo fix în dreptul al Liu, care trecea pe partea altă. Aia pe vremuri, la Social Club, exact, la Social Club, exact. Pentru că s-a desfințat și Social Club ăla și ăla făcea, este, zice, oficial, ultimul simbol al anilor 70-80 în Palma de Mallorca, a dispărut. Ha? S-a auzit ceva, da. A luat un pedal. Night fever, night fever. Oh, yeah. Da, domnule. Foarte, foarte frumos, da. Păi cred că e Mallorca original, dacă nu mă înșel, Santa Catalina. De dimineață dădeau primul documentar făcut în Ibiza de către o televiziune franceză în 1956. Bă, fraților, voi știți ce era în Dalvila în 1956? Deci cum sunt la noi ăștia, șetrași ăștia? Copii în puța goală, fetele se jucau pe acolo, se amestecau cu băieții, bătrânii stăteau pe scaune, și de-alea pe jos aruncau femeile apa din casă, o aruncau pe stradă. Și Ibiza mâncau. 1956, ăia, Patek, francezii, televiziunea Patek, care au fost și la noi. Și ce e acum Ibiza, mâncați așa? Deci că vara asta trebuie să dea drumul. Așa au spus. Night fever, night fever. Poftim? Care iubi? Pe roza vânturilor aia. Pe roza vânturilor? Unde iubi? Ăla sus unde scrie anii. Unde scrie anii? Asta, triunghiul ăsta. Nu bați până acolo? 1936. Nu, mai pune. 1986. Exact. Aaaa, nimerito! Știam că este lâcă ce mă lâcă, nu mă lâcă. Deci vezi din a doua, încă o dovadă că nu, o sordă n-aude, dar le nimerește. Da, frate. Wow! Night fever, night fever. Păi e lucru, n-ai înțeles, că e lucru spaniol, că n-ai văzut cum lucrează spaniolul? Lucru spaniol, în primul și în primul rând, siesta. 2 pe zi, între 11 și... E închis, da. E închis. Acum 3 ani. Ăsta e al 4-lea an.
Dar proiectul a fost de foarte mare anvergură, am citit eu date tehnice, dar proiectul a fost de foarte mare anvergură pentru că s-au mutat și străzile, a mutat strada și au schimbat tot ce înseamnă apă de desubt. Țevăraie, apă, etc. Tot. Nu, uite, Hard Rock. Grand Sirena. Ce este, casino sau ce este? Cafeterie, da. Mamă, ce miros a gaze, Jesus. De la mașină. Night feeling, Grand Siena, nene. Cinstit. Da. Hogan's, Guinness. Da. Și era și mai scump dacă nu mă înșel. Era 1200. Dar trebuia să investim în el, grămadă, trebuia să băgăm în el. Mai în față, da, pe aici. E un restaurant indian și lângă restaurant indian te bag. Beer, food and music. Știți? Salon de juegos. Toți banii care avem, cotă de 2. Da. Ori îi pierdem și murim de foame, ori îi dublăm. Cinstit. Wow. Nu e adevărat, depinde pe cine întrebi. Trec. Hai. Am una pe aia. Ăștia care au investit atâta sunt proști, îi fac și de bună lume. Corect. Mai ales că știați nemți. De la Megafan. Oricare ar fi Da. nația lor. Wow. Mamă, ce bine e că acolo era cald, uite, și bate un vântișor, așa bate o briză. Cu ochii pe spate, dă un vânt, bate o briză. Din baicul lui în Spania, fără viză. Da. Namaskar. Ce e ăsta? Restaurant, probabil, nu? Namaskar, da, aha. Indian food specialty. Faină. Că dacă aici nu e zonă bună, unde e mâncați și vis-a-vis de mare, ești nebun la cap. Nice feeling. Shamrock Park. Cinstit. N-a început sezonul încă. Sezonul nu a început încă. Pentru că în sezon, aici este full la Shamrock. Agenție imobiliară, pentru cei care aveți niște milioane și doriți să le cheltuiți pe Mallorca, vă invităm la această agenție imobiliară. Papa Wok, în cazul în care vă e funiță. Da. Loic Cova. Mamă, ce mirosuri, wow! Jesus! Usturoi prăjit, adevărat? Da. Hai nou. Pun nou. Cinstit. Engel & Volkers. Sau simbolul distrugerii insulei Mallorca. Cei care au vândut la bucată tot ce înseamnă teren, insulă, teren, casă, apartament. Până s-au trezit celelalte sute de agenții, mii de agenții, ei deja vânduseră o jumătate de Mallorca. Mi-aduc aminte anul trecut în cadrul unei manifestații contra masificării, chiar erau înfierați, ca să spun așa, respectivii, datorită faptului că au vândut la bucată identitatea insulei.
Lucru cu care nu sunt neapărat de acord, pentru că în fond și la urmă urmei, dacă tu nu vrei să vinzi, nu te obligă nimeni. Dacă aveți chef de un indian, Pandori, Nandori, Candori, Vambori. Rentă bike 5 euro, în cazul în care vreți să vă închiriați o bicicletă. Bine, asta e prețul de criză, ca să spun așa. Hotel Mirador, unul dintre hotelurile de 4 stele, cu vedere direct la port. Portul probabil că nu mai e nevoie să vi-l filmez, l-ați văzut într-unul dintre videoclipurile mele. Locul la unde au zis ei că se găsește 1 miliard de euro cam la orice oră din zi și din noapte, în bărci, ca să spun așa. Și aici aveți Palma de Eder, unul dintre simbolurile zonei, ca să spun așa. Pe mine mă pasionează foarte, foarte tare aspectul acesta al clădirilor. La ce mod? Unele dintre ele, deși sunt hoteluri de lux sau sunt clădiri cu destinație lux, nu și-au schimbat încă anticele și deja bătrânele vitrine din fier. Adică încă n-au auzit de termopan, de etc. etc. Cam cum era la noi acum vreo 30 de ani, să spun. Mi-aduc aminte, la un moment dat am lucrat la un restaurant a cărui fațadă, în anii 90 mă refer, a cărui fațadă era toată din fier forjat, cu geam și cu kit pentru cunoscători. Bun. Night fever. Am ascultat acum vreo 2 zile câteva dintre melodiile nemuritoare ale celor de la Bee Gees și pur și simplu m-am reîndrăgostit de această muzică. Păi eu v-am adus aici, da, știam. Fotocopiați, exactamente. Faceți fotocopiați și să-mi luați un Aquarius de limon, vă rog frumos. Da, un Aquarius de limon, mulțumesc. Danke schön. Tabac, da, e mai în față. Da, profit de faptul că sunt cu fetele la plimbare și vă mai arăt și vouă cât de frumoasă este Mallorca. Dacă puteți și dacă vă plac videoclipurile mele, vă invit să dați un like, să dați un subscribe, pentru că nu e așa, un like și un subscribe nu au omorât pe nimeni. Ne dăm un pic mai la umbră aici, pentru că nu e așa, statul în soare, indiferent de statul în soare prelungit, ca să spun așa, nu ne face bine. Ne place foarte tare Mallorca, ne place foarte tare ideea de a ne plimba, ne plac foarte tare acest gen de peisaje, însă nu ne omorâm după statul în soare, chiar dacă soarele nu este atât de puternic. Night fever, night fever. Apartamente de vânzare. Prețurile apartamentelor la zi pur și simplu au explodat. Adică dacă ești un simplu lucrător cu un 20-25.000 de euro să-l dai avans, nu poți cumpăra absolut nimic. Prețurile apartamentelor cu 2 și 3 camere au depășit oficial 400.000 de euro per apartament. E mult, e puțin, nu știu. Cert este că dintr-un salariu simplu de muncitor nu prea poți strânge suficient pentru a plăti
un apartament. Rata nu este atât de ridicată pe cât ar crede unii, însă este foarte, foarte greu să găsești apartamentul la preț acceptabil. Ei bine, suntem la sala auditorium din Mallorca și vreau să vă arăt unde vedeți acolo terasa respectivă. Așa, am schimbat bateria și am revenit la ideea de bază. Deci unde vedeți acolo sus la etajul 1 acea umbrelă, acolo este locul în care ar fi trebuit să trăim în momentul în care am venit pe această insulă. Apartamentul văd că în prezent este locuit, în prezent văd că sunt haine la uscat și sunt chiriași, dar acea terasă ar fi trebuit să fie a noastră. Este vorba de etajul 1 unde este umbrela roz. Nu ne-am simțit foarte în siguranță, întrucât terasele între ele nu erau, între apartamente nu erau asigurate în niciun fel și atunci am luat hotărârea să căutăm altceva. Oricum, nu regretăm deloc alegerea făcută, adică nu ni se pare că am făcut o alegere proastă, atât că am fost nevoiți să alegem cea mai bună variantă la îndemână, ca să spun așa, întrucât nu alocasem Mallorcăi decât o săptămână. Mi-aduc aminte, anul trecut pe vremea aceasta ne-am luat o săptămână, am luat cazare la hotel și am venit să căutăm cazare, să căutăm o casă, practic, nu neapărat cazare, să căutăm o casă. Am văzut acest apartament, nu ne-a plăcut și apoi al doilea apartament pe care l-am văzut în Plaza Mayor, am zis acesta este, pentru că în momentul în care am deschis ușa mi-am spus this could be your home. Ne-a încântat foarte, foarte tare faptul că are o bucătărie 100% utilată și că este destul de spațios ca să ne putem aduce și rudele, însă problemele în ghilimele adevărate s-au arătat abia la scurt timp, și anume faptul că că era foarte, foarte mult zgomot, faptul că, în fine, nu avem parcare, faptul că una peste alta cred că am ales corect. Sau cel puțin așa îmi place să cred că am ales corect. Fetele noastre sunt aici să-și imprime diverse obiecte, iar noi le așteptăm. Fraților, calma de nouă. Fraților, ca să fie treaba, restaurantul n-a ce zice băiatul ăla, că nu putem să-i spunem pe nume. Restaurantul se cheamă Napule. Noi cerem scuze, dar nu ne putem pune împotriva legilor firii. În fond și la urma urmei, dom'le, dacă așa se cheamă restaurantul, noi așa îl numim. Bun, continuăm plimbarea noastră pe Passeig Maritim, cum se cheamă zona aceasta. Știu că am mai fost, doar că atunci când am fost, fusesem pe partea cealaltă, pe acolo pe unde sunt iahturile și, în fine, era mult mai cald și nu prea aveam chef de vorbă, pentru că pe căldură nu aveam chef nici să respir. Acum ținem cont că e luna februarie, mă rog, pe martie, ca să spun așa, că suntem deja în 26, da? Martie, 26 februarie. Am ieșit din nou la plimbare. Zilele noastre se compun din mic dejun, diverse emisiuni, filme, seriale și apoi plimbări lungi. Plimbări foarte, foarte lungi. Pentru că
Nu este încă sezon, este presezon, ca să spun așa, așa cum am mai spus. Sunt ceva turiști prin Mallorca, dar sunt seniori. Nimic notabil, ca să spun. Prin seniori, așa cum am mai spus, 60, 70, 80 de ani, veniți să stea la soare, să stea, în fine, să se bucure de temperaturile un pic mai ridicate din Mallorca față de țara lor de Paște. Uite, aici este altă fetelor, fotocopias, etc., etc. Bun, fetele au nevoie să-și scoată la imprimantă niște hârtiuțe, întrucât mai avem și treburi administrative. Nu suntem doar de plimbare, dar noi doar le însoțim și ne vedem ușor de treaba noastră. De filmat, de prezentat, de bucurat privirea cu această minunată locație. Unul dintre hotelurile simbol ale Mallorcăi, le aveți aici, Melia Palma Marina. De ce simbol? Este fix vis-a-vis de Marina, ca să spun așa, și aparține grupului spaniol Melia. Mă feresc să categorisesc hotelul, pentru că nu-mi stă în caracter să pun eu etichetă unei companii pe care nu o cunosc, însă, cu siguranță, locația și numele îl face să fie probabil unul dintre hotelurile de alta categorie, de categorie ridicată, ca să spun așa, de aici din Mallorca.